L-ați văzut ieri pe Soloviov, cum amenința Londra, Berlinul, Parisul sau Washingtonul cu apocalipsa nucleară? Ăsta funcționează deja precum un indicator, ca un barometru care ne spune când pierd rușii pe front. Deja ne-am obișnuit cu amenințările nucleare care vin negreșit în momentul în care rușii pierd poziții importante pe front. Staful general al forțelor armate ucrainene a publicat astăzi lista cu pierderile înregistrate de ruși de la începutul invaziei din 24 februarie 2022 până astăzi, 12 mai 2023. Cifrele care constau în oameni, tancuri, avioane, elicoptere și alte aparate, așa cum se vede și din imaginea din dreapta ecranului, sunt imense și cresc vertiginos de la o zi la alta. Ziua 422 a războiului din Ucraina. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, forțele ucrainene au spart unele linii rusești în contraatacuri localizate în apropierea de Bahmut, ceea ce a dus la răspunsuri din partea finanțatorului grupului Wagner, Evgeni Prigojin, și a Ministerului Rus al Apărării. Comandantul grupului de forțe de est al Ucrainei, generalul colonel Oleksandr Sirski, a declarat că forțele ruse s-au retras cu până la 2 km în spatele liniilor rusești în sectoarele nespecificate ale frontului Bahmut. Confirmarea de către Sirski a câștigurilor ucrainene a determinat un răspuns din partea lui Prigojin, care a susținut că forțele ucrainene au început contraofensiva și au recucerit 3 km de teren în și în jurul Bahmutului. Ministerul Rus al Apărării a recunoscut contraatacurile ucrainene în mod neobișnuit de rapid, susținând că forțele ruse au respins 8 atacuri la sol și 3 eforturi de recunoaștere în forță în direcția Donetsk, dar a negat rapoartele conform cărora forțele ucrainene au spart liniile defensivei rusești. Răspunsurile lui Prigojin și ale Ministerului Apărării reflectă o panică crescută în spațiul informațional rusesc din cauza speculațiilor cu privire la contraofensivele ucrainene planificate și indică o îngrijorare crescută în rândul conducerii Ministerului Apărării din Rusia și a grupării Wagner, precum și reflectarea îndrumărilor Kremlinului pentru a evita minimalizarea succeselor ucrainene. Desfășurarea de forțe rusești de calitate scăzută pe flancurile din jurul Bahmutului sugerează că Ministerul Apărării rus a abandonat în mare măsură scopul de a încercui un număr semnificativ de forțe ucrainene acolo. Ministerul rus a început probabil o deprioritizare mai largă a efortului Bahmut până în ianuarie 2023, când ministerul a întrerupt eforturile de recrutare penală a grupării Wagner, adică nu l-a mai lăsat pe Prigojin să recruteze din pușcării, ceea ce probabil l-a determinat pe Prigojin să intensifice efortul Soledar Bahmut în ianuarie și să se plângă public de lipsa sprijinului ministerului pentru eforturile sale începând din februarie 2023. Ministerul Rus al Apărării a alocat pentru scurt timp mai multe resurse liniei frontului Bahmut în martie-aprilie, trimițând tancuri T-90 și forțe aeriene ruse VDV-uri în zona Bahmut și repartizând totuși rezerviști mobilizați grupării Wagner. Prigojin a susținut pe 24 aprilie că Ministerul Apărării rusesc a desfășurat doar unități neregulate și degradate pentru a ține flancurile la Bahmut, iar incapacitatea acestor unități de a îndeplini chiar și această misiune limitată indică faptul că flancurile rusești din Bahmut și alte zone ale frontului cu echipaj similar sunt probabil vulnerabile la contraatacuri ucrainene. Alocarea forțelor de către Ministerul Apărării, combinată cu schimbările în geometria spațiului de luptă, sugerează de asemenea că pericolul încercuirii ruse a forțelor ucrainene semnificative în Bahmut a trecut, acum venind rândul ucrainenilor să provoace încercuirea rușilor. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului, cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 11 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.